Okay, so there's some very dramatic things that Tamarinda has said. One of them is that Agartha believes that surface humanity is now on the brink of self-destruction, and Agartha is intervening, quote, to save surface humanity's collective soul. Is this the purpose of the Agartha World Symposium? Din august, acesta este scopul lui În mare, acesta este scopul. Yes, mainly this is the purpose. Important este ca oamenii să înțeleagă ei înșiși. It's very important that humans understand themselves că trebuie să facă o schimbare. That they need to make a change. Schimbarea constă în a renunța la atitudinile distrugătoare. The change means to give up on the destructive attitudes. Frica. And these are fear, victimizarea, victimization, sexualitate, sexuality, lupta de interese, the fight for interest, lupta pentru supremație, fight for supremacy, folosirea puterii asupra celorlalți, using the power over the others, construirea de comunități de ființe liniștite. It's needed to build communities of quiet people. Pentru că acum pe pământ, unde sunt orașe mari, peaceful people, because now on earth where big city exists, în orașele acelea, practic este război permanent. In these cities basically exists a permanent war. Nu există pace. It doesn't exist peace. Nu putem vorbi de pace când există arme. We cannot talk about peace when weapons exist. Sunt țări care spun că sunt în pace. There are countries that they say that they are at peace. Dar oamenii se omoară între ei în acea țară. But people, they kill themselves in that country. Și asta este război civil. And this is a civil war. Când oamenii nu se vor mai uita, when people will not look la ce fac ceilalți, they will not look anymore at what the others are doing, și singura lor preocupare ar fi viața lor personală, and their main preoccupation to be their personal life, să-și o îmbunătățească, to improve their life, și să trăiască liniștiți, and to live peaceful, atunci deja marea schimbare începe. That's the moment when the great change will begin. Nu este ușor, it is not easy, dar cei care înțeleg sigur o vor face. But those that understand this, for sure they will do this change. Fiecare om dorește să fie fericit. Each human desires to be happy. Când va înțelege că fericirea o faci singur, when everybody will understand that your happiness you created yourself, nu vor mai avea așteptări. Then when you understand that, everybody will not have expectations anymore. Deocamdată suntem în situația în care oamenii de deasupra pământului mor de foame. We are in the situation where people from the surface they die because of starvation. Mor de boli, they die because of diseases, care nici numele nu le știi. Diseases that you don't even know the names of these diseases. Corpurile oamenilor au fost invadate de bacterii și paraziți. The bodies of the humans, they were invaded by bacteria and parasites, și virus and viruses, ceea ce înseamnă că materia corpurilor lor fizic, meaning that the matter of their physical body, este spre distrugere. It is in the point of destruction. Iar aceste microorganisme deja se hrănesc cu corpurile umane de materie. And these microorganisms, they feed themselves with the matter of the physical body of the humans.
Să sperăm că mulți oameni vor înțelege și acest lucru se va schimba. Hopefully many people will understand this and this thing will change. Schimbarea este deja scrisă, This change has been written. așa că umanitatea deja este în drum spre schimbare. So humanity is on the path of changing. Rămâne doar să acționeze. It just what it is left to do is to take action. Now, is this the message, if we go to the symposium, is this the message part of the message that is going to be unfolding at the symposium? Unul din mesajele care vor fi relatate la simpozion. Da, la simpozion o să vorbesc și despre modalitățile cum pot oamenii să schimbe viața. At the symposium, Tamarinda will speak about the modalities, the ways that people can, with the help of which people can change their life. Right, and what can people, without getting into too much detail, just what will people be doing during those days? În cele trei zile, în timpul celor 3 zile de simpozion. În primul rând, cred că vor înțelege mai multe despre viața lor. First of all, Tamarinda thinks that they will be able to understand more things about their life. Și de faptul că ei și-au risipit viața trăind doar în exterior. And to understand they wasted their life by living it in the outside, in the exterior, not inside. Oamenii foarte greu încearcă să afle cine sunt ei. It is very hard for people to try to find out who they are. Toți oamenii privesc din spatele ochilor realitatea lor. Everybody, all the humans, they look from behind their eyes and they see their reality. Toți oamenii văd pe toți oamenii în afară de ei în această realitate. All the people, they see all the people accept themselves into this reality. Pentru că el, un om, privește doar realitatea. Because a human is just watching the reality. În momentul în care realizezi acest lucru, in the moment să te trezești. When you realize this thing, you begin to awake. Momentul în care tu ai să te vezi pe stradă singur în realitatea asta este când mori. The only moment when you will be able to see yourself outside walking in this reality on the street is the moment when you are dead. În rest, toată viața oamenii nu își văd spatele, nu își văd fața, ei privesc din interiorul corpului realitatea exterioară. Besides this, people they are not able to see their face, their back, toată viața. All their life. Niciodată nimeni nu și-a văzut spatele și fața dacă nu ar fi oglinzi. Nobody ever could see his or her own back or the face unless he or she used a mirror. Și așa, ăsta este motivul pentru care oamenii încearcă să imite ce văd în afară, neștiind cum sunt ei. This is the reason why people are trying to imitate what they see in the outside, and to imitate this because they don't know how they are. Right. Now, is there a specific reason why the symposium is taking place in New York? Specific pentru care simpozionul are loc în New York? Where the United Nations is, it's a very central kind of a city. Unde există și Națiunile Unite, este un loc unde este nevoie să se audă mesajul. It is a place where it is needed that this message will be heard. În Statele Unite există o foarte mare populație. In United States, there is a big population. Ei au fost foarte mult timp băgați în diferite proiecte. They have been for such a long time that they have been put into different projects. Și ei și-au pierdut identitatea
sau individualitate. And they lost their individuality, their identity. Au format o conștiință comună. And they formed a common collective consciousness. Aproape comandată. Almost a consciousness that is commanded. Ei au nevoie de o altfel de conectare de proiectele americane. They need a different kind of deconnection from this project, from this proiecte americane, this American project. Ei sunt ținuți într-o stare a minții între 432.000 de Hz și 435.000 de Hz. They are kept into a state of the mind somewhere between 432.000 de Hz 432,000 Hz la 435.000 until 435,000 Hz unde radio. Radio waves. În acest interval se emit gânduri care creează realitatea în care trăiești. In this range, thoughts are being emitted that they create the reality that they are living in. Și asta este conștiința comună americană. And this is the collective consciousness of the American people. Încerc acum să vorbesc din punct de vedere cuantic ce se întâmplă cu mintea omului. But she will not try now to speak about, like from the quantic point of view, what is happening with the mind of the humans. Decât că este o mare bucurie să pot ajunge Only it is a great joy transmit for câteva Tamarinda. gânduri bune. It is a great joy for Tamarinda to be able to reach to the people from United States, to get there, to transmit some good thoughts. Right, right. Are there any do you want to speak about any of the proposed solutions or common paths of consciousness that Tamarinda and Agartha will be offering to surface humanity at the symposium, you know? Soluții pentru conștiință. Ce soluții crezi că tu sau cei din Agartha vor oferi la simpozion pentru a ajuta oameni? Pentru că se știe că mintea este cuantică, Because it is known that the mind exists from a quantum point of view. dacă eu voi vorbi la simpozion la oameni care sunt din diferite locuri ale țării sau al lumii, If Tamarinda would speak at the symposium to people which come from different parts of the world, ei vor duce cu ei o vibrație. they will take with them to the place that they are coming from, they will take with them a vibration. Asta este primul ajutor al Agarthei. This is the first help from Agartha. În momentul în care ei deja sunt schimbați, schimbarea vor simți toți cei din jurul celor care au fost la simpozion. The moment that these people that participated at the symposium, they change, the moment that they begin to make the change, everybody around those people, they will begin to feel this change. Now, what does Tamarinda expect will be the outcomes from the symposium, and what will the participants take away from it? Și ce vor duce cu ei participanții de la simpozion? Ca înțelegere. Da. Deci eu știu că oamenii care vor veni la simpozion se vor schimba. Tamarinda knows that people that will participate at the symposium, they will change. Cel puțin își vor pune măcar o întrebare. At least they will ask themselves one question. At least one question. Iar așteptările mele nu există. And Tamarinda doesn't have any expectations. Nu am nicio așteptare să se întâmple ceva extraordinar. She doesn't have an expectation of something extraordinary to happen. Eu știu că se va întâmpla. Because she knows that this will happen. Okay. Now, is this part of the process? Are you in touch with, is this symposium
part of an integrated process from Agartha? That is, does Agartha or some society within Agartha, do they know that this is happening, and is this part of a movement within Agartha toward the surface? În interiorul Agarthei către suprafață. Nimic din ce se face în Agartha nu există fără sens. Nothing that is done in Agartha, nothing is without purpose. De cum s-a afișat sau s-a anunțat simpoziumul, au fost reacții de toate felurile. Once the symposium was announced, all kind of reaction appeared. All kind. Simpoziumul în sine are o energie bulversantă. The symposium itself has a very special energy and vibration, and it might affect. A avut efect spontan a doua zi, în 24 de ore a avut efect deja de comentarii. In 24 hours, we already could see the effect of the symposium because of the comments and the reaction of the people. Okay. Now, apart from the symposium, how can individuals from the surface humanity, how can they participate and collaborate in the activities of Agartha to help surface humanity survive? Dată de la suprafață să supraviețuiască. Cum pot și de asupra? Înțeles întrebarea? Da. Deci doar cu înțelegere. Dacă vor înțelege că trebuie să facă schimbarea, vor putea participa. Only with understanding. If people from the surface will understand that they have to make the change, then they can help. They can be part of the change. Nimeni nu poate fi obligat să facă o schimbare. Nobody can be forced to make the change. Alegerea fiecăruia înseamnă drumul pe care ei vor merge. Everybody's choice, each one's choice represents the path that each one will go on. Nu există nicio forțare în asta. It doesn't exist any pressure on this. Nobody is forcing anybody to do anything. Mă întreabă cum poate să ajute, cu ce pot ajuta cei de deasupra față să ajute Agartha ca să prin schimbare. Ok. Înțeles? Ok, only through changing. This is the help that they can bring. Fiecare trebuie să aleagă singur. Asta înseamnă putere și măreție. Each one has to choose by himself, herself, and this means strength, power, and greatness. Nu există nicio obligativitate. There's nothing mandatory. Each one has the right to choose. Okay. Now we're going to come around to this part and get more into Romania and maybe into the life of Tamarinda Maassen. And I'll start out with a question. Why Romania? What is the relation of Romania to Agartha? România cu Agartha. Da. Deci Romania sau Valahia este Valhalla. So Romania or Valahia is Valhalla. Ram înseamnă Dumnezeu. Ram means God. Rahmanii erau oamenii lui Dumnezeu. Rahmans, they were the people of God. Multă lume știe, many people know, că România, ca și așezare pe teritoriu, that Romania as establishment, as a territory, este legată direct energetic cu supraconștiința. It is connected directly energetically with the supraconsciousness. Cei din Tibet, cei din America, toată lumea știu de la un colț la altul și Vaticanul știe că România este
țara Maicii Domnului, those from Tibet, those from America, religios. from all different parts of the world, even the Vatican, they know that Romania is the garden of the Holy Mary. Doi papi din Vatican Like au venit și religious au ocupat people. pământul la Sarmisegetuza. Two popes from Vatican, they came and they kissed the ground from Sarmisegetuza Regia. This is a place in Romania, very important place. Sunt încă ascunse foarte multe documente despre România. Still many documents are hidden, documents regarding Romania. România reprezintă locul din care au plecat hiperborienii pe tot pământul. Romania represents the place from where all the Hyperboreans they spread out all over the world. Limba română este limba sanscrită veche. Romanian language is the ancient Sanskrit. Din această cauză, foarte multă lume încearcă să denigreze, că e la modă. This is the reason why a lot of people are trying to create a bad image about Romania. Ei vorbesc de români că sunt Roma. They talk about Romanians that they are Roma sau țigani. or gypsies. Țiganii vin din Tibet. Țigan, this is the Romanian name for gypsies, they come from Tibet. Exista mai de mult un trib, acolo se numea Tigani. A long time ago existed a tribe which name was Tigani. Și acum există, dar sunt foarte puțini, ei au fost distruși. Even now, some of them still exist, but very few because they were destroyed. Ei cunoșteau știința cuvântului și manifestarea lui. They knew the science of word and the manifestation of the word. Ei știu și acum. And they know even now. Din cauza asta multă lume spune că te plimbi ca țiganul. Ei sunt liberi. And this is even now it is a saying that you walk around, you travel around like the gypsies, because they travel and they go from place to place by themselves. Ei știu să construiască realitate cu cuvântul. They know how to build reality with the help of the word. Din cauza asta, populația care este frică le spune vrăjitoare. This why a lot of people which are afraid of them, they call the gypsies as being witches. Doar că nu are nicio legătură, cei mai mulți țigani sunt în Rusia. Just that this has nothing to do, no connection with this, but the most gypsies exist in Russia. Iar acum se duc în America. And now they go to America. Să revenim la România. And we're going to come back to Romania. România este așezată. Romania, it is settled, its position, pe o pătură de aur. On a very, very big layer of gold. Practic este un aparat radionic. Basically, it's like a radionics device, like a radionic device, like vibrationally, în care intră și ies informații din univers. Where information from the universe come in and come out. Right. Now, here it says that Romania is the inner earth entrance. What does that mean? Că România este intrarea în pământul interior. Ce înseamnă asta? Da, în România, în Muncii Bucegi, există o bibliotecă holografică foarte veche. In Romania, in the Bucegi Mountain, exists a holographic library which is very, very old. Despre care o să vorbim la începutul simpozionului. About this topic, it will be spoken at the beginning of the symposium. Există mai multe cărți scrise de Radu Cinamar. There are many books that were written by Radu Cinamar și traduse de Peter Moon and translated into English and published by Peter Moon. Sunt niște informații extraordinare acolo despre Bucegi. In these books you can find extraordinary information about Bucegi Mountains. Despre relația americanilor cu românii. About the relationship between the Americans and Romanians. Despre intrările în interiorul pământului. About the entrances into inner earth. Tunelurile care ajung în Irak, în Tibet, în Egipt și în Agartha. About the tunnels that reach Iraq,
Tibet, Egypt, and Agartha. Right, right. Now, let's go into more the life history of Tamarinda Maassen. And I heard that you were actually from Agartha, but you were raised on the surface earth since you were 7 years old. Is that correct? Crescută la suprafața pământului de la 7 ani, este corect? Aproape. Almost. Am mai vorbit și în celelalte interviuri, dar fenomenul este altfel. She also spoke into the previous interviews, but it's a little bit different. Oh, okay. As she said, Deci am fost introdusă într-un corp de copil, she was introduced into a body of a child, într-o familie care a trebuit să aibă grijă de mine, into a family that had to take care of her. și de-abia la 7 ani m-au dus în interiorul pământului să-mi cunosc adevărații părinți. And when she was 7 years old, she was taken into inner earth, and she could meet her real parents. Oh, I see. Deci am trăit lângă unitate militară, She lived next to a military unit. am copilărit în unitatea She militară, spent her childhood into the military unit. am fost profesor în unitatea She militară was a professor into the military unit. și toate au avut ca scop ca să protejăm și să fiu învățată emoțiile umane și să știm cum să protejăm informațiile de And biblioteca holografică. And the entire purpose was her to be able to learn what the emotions are, and also the purpose was how to protect the information from the holographic library, from the Mucegi În Mountains. acea perioadă erau mai mulți copii acolo, During that time existed more children over there care erau pregătiți, that fiecare în scopul pentru care trebuiau să fie pe pământ. they were prepared for the purpose, for each one had a purpose for what they were on this earth. They were being prepared for their purpose. Right. Americanii știu de acest lucru Americans, they know about this thing. și știu și alte popoare și alte guverne. And other nations and other governments, they know about this. Now, does Tamarinda receive instructions or communications directly from Agartha? Direct din Agartha. Nu, pot să merg și singur acolo. She can go herself there. Sorry, I didn't understand that. She goes by herself there. She can Okay. go there anytime. Aha. Pot să povestesc acolo situația existentă și atunci putem hotărâ ce anume pot să mai fac. And program. she talks about the situation, the present situation, for example, and then they decide together the program or the solutions. Very good. Now, is there any literature or sources that let's say that they're interested people and then also they're skeptics? Both kinds. They're interested people and they're skeptics that they can read or they can watch to inform themselves about Agartha and about Tamarinda. What can they do? Nu există. No, Nu există așa ceva. no, does not exist such thing. Eu nu am făcut o imagine aici și asupra pământului. Did not create an image here on the surface of the earth. I Eu see. nu am scris cărți. She did not write books. Eu doar învăț oamenii cum să aibă grijă de mintea lor. She just teaches people how to take care of their own mind. I see. Eu Very nu good. scriu cărți. She doesn't write books. Eu Okay. aplic. She just applies. Very good. Very good. Now, are there any sort of overall questions or statements that we haven't covered that Tamarinda would like to make for our viewers?
sau în declarații pe care ai vrea să le dai și nu au fost acoperite în aceste interviuri pe care tu ai vrea să le transmiți ascultătorilor? Mai avea ceva? În afară de subiectele care s-au discutat. Da, foarte multe. She would have many things. Aș avea multe de împărtășit. She would have many things to share with the people. În primul rând, aș dori să le spun oamenilor să fie mai atenți. First of all, she would like to tell people to be more careful, more attentive, Cu toate informațiile pe care ei le primesc. to pay attention more to the information that they are receiving. Ei știu că informația este cea mai valoroasă. Because they know the information is the most valuable thing there is. Informația creează. Because information creates. Cine deține informația conduce. And who holds information then rules. Oamenii aleg să ia informații de la foarte mulți și să-și formeze o părere din informațiile și părerile celorlalți. People choose to take information from many people and to take opinions from many other people, and they create their own opinions from others. Cea mai cunoscută sursă se numește Google. And the most known source and notorious source is Google. Google nu știe tot. Google does not know everything. Google știe doar ce introduc oamenii acolo. Google knows only what humans introduce, they put in, they insert in. El reprezintă conștiința comună a umanității acum. Google now represents the collective consciousness of the humans. Și orice informație vine este comparată cu Google. And any information that appears, a new information that appears, it's automatically compared to Google. Dacă nu este în Google, nu este adevărat. If it does not exist in Google, that means that it's not true. Asta înseamnă o realitate iluzorie. This means a reality which is an illusion. Pentru că a doua zi se schimbă. Because the second day it changes. Dacă era informație reală, nu se mai schimba. If it was a real information, that means that information would not change the second day. Dar ea se schimbă de la fiecare participant la Google. But it changes by each participant that comes into Google. Există un mare computer la Boston Exists a great computer in Boston care înmagazinează tot ce scriu oamenii pe Google. that records everything that people are writing in Google. Atenția minților oamenilor este doar la acele informații. The attention of the mind of the people, it is only upon these things. Restul neagă tot. Se The neagă rest, orice informație. they deny everything else. Dacă oamenii ar îndrăzni să fie mai deschiși și nu atât de limitați la Google, If people would dare to be more open and not to be so limited with what they see only on Google, ei ar avea propria lor înțelegere. they would have their own understanding. Nu ar mai putea fi conduși în minte. And that means that they won't be ruled and manipulated into their mind. Sugestia mea asta este Tamarinda's suggestion is this, că destule subiecte am avea de povestit. because she has so many topics to touch upon, to talk about. Despre istoria care este creată și nu este adevărată. She can talk about the history that it was created and it's not real. De știința care nu deține decât maxim 4% din ce se petrece în univers. 96% nu știe nimic. About the science, which holds only 4% of everything that happens in the universe. About the rest of the 96%, nobody knows. Dar oamenii nici nu acceptă restul de 96%. But people do not even accept the rest of the 96%. Și atunci toată informația care lipsește trebuie pusă într-o poveste. So all the information that is missing, then it has to be put into a story. Și cu asta mă ocup eu. And this is what Tamarinda does. Very good. Very good. Să sperăm că totul va fi bine. Thank you. She says that she hopes that everything will be all right. Toți cei care au o părere despre bine, Everybody, all those that have
an opinion about her, ei accept pe toți. she accepts everybody. Pentru că niciunul nu a stat lângă mine să mă cunoască, deci sigur nu vorbesc din propria lor părere. Because nobody stood next to her to know her, so that means that they speak only from their own opinion. Right. Ceea ce înseamnă că ar fi extraordinar să pot să ajung la inimile, la sufletele, la mințile oamenilor. This means that it would be extraordinary that Tamarinda can reach to people's mind, to people's souls and heart. Să apăsăm butoane So that together they can press buttons cu lucruri simple with simple things care pot să le schimbe suferința, durerea, neîmplinirea. simple things that can change people's suffering, pain, misunderstandings. Asta ar fi scopul meu, de fapt. This would be Tamarinda's goal, actually. Nu încerc să fac propagandă, reclamă, She's not trying to make a propaganda now, like to promote herself. vor primi mesajul cei care pot să primească mesajul. Those that are able to receive the message, they will receive the message. Nu am venit să schimb această realitate. She didn't come to change this reality. Am venit să ajut oamenii să schimbe singur mintea. She came to help people so they can change by themselves their own mind. And also, it seems that at the symposium, that Tamarinda is really, by bringing herself and being there, bringing bringing herself, which is an experience of Agartha, of the new earth. Agartha în New York. Sigur așa va fi. Yes, for sure it will be like this. Yeah. So that people who are there are going to experience Agartha, the new earth, to the extent that they're open to it. Dar până la punctul în care ei sunt deschiși la Agartha. Toți sunt deschiși, dar au temeri. All of them, they are open, but they still have fears. Yeah. Pentru că mă vor pune la îndoială până în ultima secundă. Because they will doubt Tamarinda until the last second. Singurul răspuns adevărat pentru ei va fi starea pe care o vor avea. The only true answer that will be true to them will be the state they will be in, the feeling that they will have. The heart, the frequencies. Exact. The heart and the frequencies. Yes, exactly. Iar asta nu este ceva material. And this is not something material. Se trăiește și schimbă viața. That is something that you experience and it changes your life. You live it. Very good. Well, so that all of the information is at the website, which is agarthaworldsymposium.com, and that will be, I want to get all of the, that will be on August 25th, 26th, and 27th, 2017, and it's being held in Garden City, Long Island, New York, which is easily accessible from New York City via various transportation. Well, I really want to salute you for your public service to humanity, Tamarinda, for serving as you say, an ambassador and a messenger between the two realities, Agartha and the service for your entire life, and now at this crucial juncture. And I really want to thank you for taking your time out today to visit with us at ExopoliticsTV, and I hope that in the future
you will visit us again as events develop. Thank you so much. Viitor să-i mai vizitez și îți mulțumește din suflet pentru prezență. Și eu îți mulțumesc personal, Tamarinda wants to thank you personally, încă o dată, pentru curajul care ai avut, once again for your courage that you had, în care oamenii ar trebui să înceapă să creadă și în minuni, where people, they should begin to believe in miracles, pentru că ele fac parte din Agartha. because miracles, they are part of Agartha. Sigur ne vom mai revedea, For sure, we will see each other again. vom avea multe de povestit We'll have many things to talk about, în 3 zile de simpozion. and during the symposium, during these 3 days, Știu că vor veni tot felul de oameni, Tamarinda knows that all kind of people will be there, începând de la oameni care lucrează cu tehnologie până la vrăjitori și magicieni, from people that work with technology until magicians and sorcerers, tot felul de oameni, dar any kind of people, ei trebuie să vină. but they have to be there. Și sunt foarte mulți care trebuie să vină, And there are so many of them that have to be there, doar că au îndoială. just they have doubt. Eu îi aștept, Tamarinda is cu waiting for them, siguranță mă voi întoarce. and for sure she will be back again. Wonderful. Thank you so much. Și eu mulțumesc. Thank you. And thank you too. Thank you.